Bun venit la rețetă cu genul. Astăzi facem gogoși cu brânză. Prima dată, puneți un ou cu ce mi-a spus? Drojdie cu zahăr vanilat, un pic de sare. Așa. Bine, depinde, că mulți o fac altfel, eu n-am avut lapte, fac punem și lapte, da. Lapte dacă aveți, dacă nu apă, merge și așa și așa. Dar majoritatea înainte e cu apă frământat și cu drojdie. Frământați bine. Soare. Mai frământăm. Wow. Acum merge și puneți la dospit, la lumină. Partea a doua peste 2 ore.